Băi, Faci poza așa cu Ana are mere. chestii în colțul gurii? E. Tiu. Tiu. Așa. Așa, mă. Așa. Băi. Facem... Vă că știi. Aha. Și uite și prima ta floare. Stai că te deformezi dacă te arăt de aproape, că avem unghiul larg. Dar te luăm pe aici, așa, uite. Dai soare și pe maică ta. Suge burta. Scoate pieptul, că acum ai. Mai am unul aici. Poți să se Sunt foarte productive. Stai să vă filmez și invers, că așa arată. Sunt foarte productive. Păi ce să-mi doarm? Ce are de făcut? Niște ani buni de acum încolo. Să doarmă și să mănânce. Și să plângă, din păcate. Și să mănânce bine. Și să mănânce bine. Bine rău. Gesticulezi? Ai făcut ochi? Ai făcut ochi? Alien. 1, 2 și 3. Scurge mâncarea din gură ca lui Tactu. Aha. Gata, cam asta a fost sejurul aici. La hotelul numit maternitate. Uite ce condiții am avut aici, să ne simțim bine. Și ne-am simțit. Și ne-am născut. Și acum ne ducem și pierdem butonul roșu. Stai să arătăm butonul roșu. E legat de pe Butonul roșu. De ăsta nu o să mai avem. Hai să arătăm bine. Când apăsăm nu se mai întâmplă nimic. Când o să apăsăm. Gata. Bine. Asta este fie mea și fie sa. Aha. Gata. Acum ieșim pe ușița aceea și duși suntem. Pa!